Ai observat că cele mai bune planuri pleacă de la rezultat, nu de la început? Bob Proctor ne propune o gândire inversată. Începe cu finalul. Imaginează-ți că ai deja succesul dorit. Imaginează-ți rezultatul, sediul propriei afaceri, libertatea financiară, stilul de viață la care visezi. Vizualizarea nu e doar despre imagini plăcute, e un antrenament pentru subconștientul tău. Dacă vezi în minte clar, cu emoție, acel scenariu, subconștientul îți dirigează atenția, energia și resursele pentru a-l materializa. Pașii de urmat apar începând să acționezi. Compari opțiuni, găsești resurse, te adaptezi. Așa procedezi episodic. Imaginezi finalul, identifici următorul pas, acționezi, vizualizezi din nou și așa mai departe. Practic, preiei controlul asupra paradigmei vechi, repetitive, care începe cu începutul și se pierde în detalii. Înveți să navighezi viața cu viziune în loc de reacție. Aplică azi. Scrie un obiectiv clar, vizualizează-l 2 minute sentimental, apoi notează primul pas fizic și fă-l. Continuă astfel zilnic și vei vedea magia paradigmelor inversate.